roumain pour francophone, unitatea 13, exerciții. Donc, l'unité 13, exercice. Exerciții. Răspundeți la întrebări. Când vor avea studenții vacanța de iarnă? Voyez, la question c'est quand est-ce les étudiants vont-ils avoir la vacance d'hiver? Là, il faut retrouver le texte. Je ne sais pas. Je n'ai pas retenu ça par cœur. Unité 13. Voilà, vacances d'hiver. După un semestru de muncă. Ouais, après un semestre de travail, tu vas avoir 2 semaines de odihnă. Ouais. Studenții vor avea vacanța de iarnă după un semestru de muncă. Unde vor merge în vacanța Angela și Maria? Angela și Maria vor merge în vacanța la munte. Où vont aller en vacances Angela et Maria? Dar Peter și John mais Peter et John, Peter și Joe la București. Când au mai fost la Brașov, Angela și Maria? Angela și Maria au mai fost la Brașov. Am mai fost la Brașov în septembrie. L'expression avoir même faute, ça veut dire quoi encore? À mai fi. Au fait, non, c'est pas une expression. Mai, c'est mai qui permet de construire encore ou attendez. Oh my faute. Ils ont été encore une fois. Oh my faute. J'ai été encore. C'est encore. Le mail là. C'est juste mail. C'est encore. S'il n'y avait pas le mail, on aurait le aufos. Ils ont été. Voilà. Maintenant, on est le mail, ça veut dire. C'est encore. Voilà. Când au mai fost la Brașov. Donc, quand est-ce ont-ils été encore à Brașov? Cu ce vor pleca ele până la Brașov? Ele vor pleca cu un tren sau cu trenul până la Brașov.
Donc, bon, en français, on dirait comment vont-ils partir à Brasov? Mais en roumain, on dit avec quoi? Avec quoi vont-ils partir à Brasov? Când vor să facă rezervare? Quand vont-ils faire? Vous voyez le fac, c'est la troisième personne du pluriel. C'est ei fac. Ei să facă. Vor să facă. Quand vont-ils faire la réservation? Je ne sais pas quel contexte si vous voulez faire la réservation. C'est pas comme réservat, tu avem de gând să facem astăzi rezervare pentru 23 decembrie. Când vor să facă rezervare? Bon, là, c'est difficile de répondre à la question en question parce qu'ils ont fait la réservation ce jour pour le 23 septembre et décembre. Est-ce qu'il faut répondre le 23 décembre ou ce jour? Je crois le 23 décembre. Când vor să facă rezervare? Vor face vor să facă rezervare pentru 23 decembrie. Là, c'est à la veille de la Noël, 2 jours avant Noël. Ce stațiune vor să viziteze fetele? Quelle station veut-il visiter? C'est Poiana Brasov. Fetele vor să viziteze fetele vor să viziteze stațiunea Poiana Brasov. La défense est posée là-bas. Pardon? La défense est posée. Oui, elle était de là. Ouais. Donc j'ai pu visiter Poiana. Ouais, moi j'ai visité aussi Brasov. C'est intéressant. Je me disais qu'elle avait acheté même un appartement là-bas. Et la mère a bazardé ça. Parce qu'il fut un temps où on ne pouvait pas acheter l'appartement à son nom. Même quand on est roumain, quand on était à l'extérieur. Il fallait avoir été résident au moins pendant un minimum d'années, 2-3 ans. Unde vor să urce cu telefericul? La munte, c'était la munte. Cu siguranță vrem să urcăm cu telefericul pe muntele Postăvarul. 1800 metri. Ouais. Ele vor să urce cu telefericul pe muntele Postăvarul la cota 1800 metri. Voilà. Exercice 2. Model. Eu aștept trenul. Eu voi aștepta trenul. Eu o să aștept trenul. Eu am să aștept trenul. Donc, on utilise toutes les formes
du futur. Donc, on nous donne le présent et nous donnons toutes les trois formes du futur. Noi cumpărăm pâine. Donc, ça va nous donner noi vom cumpăra pâine. Pardon, pâine. Alors, nous aurons noi o să cumpărăm pâine. Noi am să cumpărăm pâine. Voilà. Ea vinde mașina. Donc, ea va vinde mașina. Ea o să vindă mașina. Se vândă. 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 Voilà. Ea o să vândă mașina. Ea are să vândă mașina. Victor bea ceai. Victor va bea ceai. Victor o să bea ceai. Victor are să bea ceai. Ana vrea un laptop. Ana va vrea un laptop. Ana o să vrea un laptop. Ana are, să vrea un laptop. Je vais diminuer la taille parce qu'il n'y a pas assez de place. Voilà, je crois que comme ça, 30, ça peut marcher. Ei pleacă în excursie. Je ne sais pas si vous voyez de là-bas. Je vois. Je vais même agrandir encore un peu. Voilà. Ei pleacă în excursie. Ei vor pleca în excursie. Ei o să plece în excursie. Ei vor pleca în excursie. Eu scriu tema. Eu voi scrie tema. Eu o să scriu tema. Eu am să scriu tema. Voi veniți mâine. Voi veți veni mâine. Voi o să veniți mâine. Voi veți, non, c'est pas veți, aveți să veniți mâine. Ea citește mesajul. Ea va citi mesajul. Ea o să citească mesajul.
ea are să citească mesajul. Ele mănâncă supa. Ele vor mânca supa. Ele o să mănânce supa. Mănânce, c'est pas bien? Oh non, c'est bon. Mănânce. Ele au să mănânce. Supa. El nu cântă bine. El nu va cânta bine. El nu o să cânte bine. Bon, ici, on peut aussi dire comme ça. Nos. Nous os. On peut dire aussi nos. Să cânte bine. El nu are să cânte bine. Ei nu urcă la etajul 2. Ei nu vor urca la etajul 2. Ei nu o să urce la etajul 2. Ei nu au să urce la etajul 2. Ioana ia note mari, pardon. Ioana va lua note mari. Ioana nu o să ia note mari. Ioana nu are să ia note mari. Voi studiați mult. Voi veți studia mult. Voi o să studiați mult. Voi aveți să studiați mult. Noi trimitem salutări. Noi vom trimite salutări. Noi o să trimitem salutări. Noi avem să trimitem salutări. Fetele nu au teme.
Fetele nu vor avea teme. Fetele nu o să aibă teme. Fetele nu au să aibă teme. Băieții muncesc mult. Băieții vor munci mult. Băieții o să muncească mult. Băieții au să muncească mult. Voi rezolvați exerciții. Voi veți rezolva exerciții. Voi o să rezolvați exerciții. Voi aveți să rezolvați exerciții. Tu călătorești departe. Tu vei călători departe. Tu o să călătorești departe. Tu ai să călătorești departe. Mama face o prăjitură. Mama va face o prăjitură. Mama o să facă o prăjitură. Mama are să facă o prăjitură. Eu nu conduc mașina. Eu nu voi conduce mașina. Eu nu o să conduc mașina. Eu nu am să conduc mașina. Alors, le suivant c'est 3. Model. Mănânci supă. Nu mănânc acum. O să mănânc mai târziu. Tu manges la soupe. Je ne mange pas maintenant. Je mangerai plus tard. Ou je vais manger plus tard. Bon, donc, beți o cafea, je dis, nu beau acum. O să beau mai târziu.
Târziu. Telefonezi acasă? Nu telefonez acum. O să telefonez mai târziu. Rezervi biletele acum? Voilà. Rezerv biletele acum? Nu rezerv biletele acum. O să rezerv mai târziu. Repeți tema astăzi? Nu repet tema astăzi. O să repet tema mai mâine. Faceți conversație acum? Nu fac conversație acum. O să fac conversație mai târziu. Vrea înghețată? Nu vrea înghețată acum. O să vrea înghețată mai târziu. Scrii compoziția în seara aceasta? Doriți un ceai cald? Nu. Nu doresc un ceai cald acum. O să doresc un ceai cald mai târziu. Scrii compoziția în seara aceasta? Nu scriu compoziția în seara aceasta. O să scriu compoziția în mai târziu. Model 4. Știi să patinezi? Nu știu să patinez acum, dar voi ști să patinez în curând. În curând, ça veut dire très prochainement. 1. Vreți să închideți fereastră? Nu vreau să închid fereastră acum, dar voi închide fereastră în curând.
dorești să bei o limonadă? Nu doresc să beau o limonadă acum, dar voi bea o limonadă în curând. Poți să vorbești românește? Nu pot să vorbesc românește acum, dar voi putea să vorbesc românește în curând. Speri să călătorești în America? Nu sper să călătoresc în America acum, dar voi sper să călători. Voi călători în America în curând. Încearcă să studieze mai mult. Nu încearcă să studieze mai mult acum, dar va încerca să studieze mai mult în curând. Așteptați să plecați în vacanță? Nu așteptăm să plecăm în vacanță acum, dar vom pleca în vacanță în curând. Vrei să alergi în parc? Nu vreau să alerg în parc acum, dar voi alerga în parc în curând. Accepti să semnezi contractul? Nu accept să semnez contractul acum, dar voi accepta să semnez contractul în curând. Yes. 5, model 5. A mânca mai repede. Mănâncă mai repede. Nu mânca mai repede. A suna la ușa aceea. Sună la
ușa aceea. Nu suna la ușa aceea. Semne exclamări. Aștepta 5 minute. Așteaptă 5 minute. Nu aștepta 5 minute. A studia timpul viitor. A studia timpul viitor. Studiază timpul viitor. Nu studia timpul viitor. A terminat tema. Termină tema. Nu termina tema. A turna apă în pahar. Toarnă apă în pahar. Nu turna apă în pahar. A închiria un apartament. Închiriază un apartament. Nu închiria un apartament. A desena. Hartă. Desenează harta. Nu desena harta. A număra banii. Numără banii. Nu număra banii. Modelul 6. Te rog, a închide ușa. Te rog, închide ușa. Te rog, nu închide ușa. Te rog, a stinge veioza. Te rog, stinge veioza. A stinge, c'est éteindre. C'est ça. Éteindre la veilleuse. Te rog, nu stinge veioza. Te rog, a deschide fereastră. Te rog. Te rog, bien souvent. Te rog, deschide fereastră. Te rog, nu deschide fereastră. Te rog, a umple paharul cu apă. Ça veut dire remplir le verre avec de l'eau.
Te rog a umple păhar cu apă. Te rog, umplă păharul. Umple păharul. Non, se umplă. El umplă. C'est bien. Umple paharul. C'est pas paharul. Paharul. Attends, je vais aller doute. Français. Verre. Verre, c'est avec deux airs, non? Verre de vin. Verre de vin. Ah oui, c'est pahar. C'est pas pahar. Pahar. Rempli de verre. Il remplit le verre en brut. Il remplit. Mais il remplira le verre. Il remplira le verre. Va omplir. Va omplir. Ouais, c'est vrai. C'est pas omple, c'est omplir. Te rog, umple paharul. Te rog, nu umple. Nu umpla paharul. C'est avec nous, l'infinitif reste intact. Te rog a juca tenis. Te rog, joacă tenis. Te rog, nu juca tenis. Te rog, a rezervat 2 bilete. Te rog, rezervă 2 bilete. Te rog, nu rezerva 2 bilete. Te rog, a alerga repede. Te rog, aleargă repede. Te rog, nu alerga repede. Te rog a intra în sală. Te rog, intră în sală. Te rog, nu intra în sală. Te rog a coborî din autobuz. Te rog, coboară din autobuz. Te rog, nu coborî din autobuz. Modelul 7. Eu repet tema. Repetă și tu tema. Nu repeta și tu tema. Je répète le devoir, je révise le devoir, révise toi aussi le devoir. Ne révise pas toi aussi le devoir. El aduce cărțile. El aduce cărțile.
Yeu répète ma répète chitou. Yela duche kertile. Adu chitou kertile. Nous aduche chitou kertile. Yea lok pescaun. Ya chitou lok pescaun. Nu lua chitou lok pescaun. Ya ridetare. Rede chitou tare. Nu rede chitou tare. Ele au grijă de sănătate. C'est ai și tu grijă de sănătate. Nu avea și tu grijă de sănătate. On recommence depuis le 1. El aduce cărțile. Adu și tu cărțile. Nu aduce și tu cărțile. Il apporte les livres. Apporte toi aussi les livres. N'apporte pas toi, on dirait non plus les livres, au lieu de aussi. Comme c'est la négation, ça va plus avec non plus qu'avec aussi. Yei yau lok pescaun. Ils prennent place sur le banc ou sur le tabouret. Prends toi aussi place sur le tabouret. Ne prends pas toi non plus place sur le tabouret. Ya ride tare. Ride și tu tare. Nu ride și tu tare. Bon, la bonne traduction, on n'allait pas dire nous chi. Nous chi. On allait dire nous niche. Non plus c'est niche. Bon. Laissons ça comme ça. Il rit fortement. Ris toi aussi fortement. Ne ris pas toi aussi fortement. Ele au grijă de sănătate. Ils ont soin de la santé. Et toi aussi, soin de la santé. N'aie pas toi aussi soin de la santé. Avoir soin. Avea grijă. C'est avoir soin, l'expression avea grijă. El este atent. Il est attentif. Fii și tu atent. Nu fi și tu atent. Bon, ça se comprend, hein, comme c'est des mots qu'on n'a pas encore appris, on évite de les utiliser parce que l'expression niche, certainement on va l'apprendre, c'est-à-dire l'expression non plus. Comme on n'a pas encore appris ça, ils évitent de mettre ça dans les textes que nous étudions maintenant là. Donc, el este atent, fii și tu atent. Il est attentif. Sois toi aussi attentif. Ne sois pas toi aussi attentif. El fac tema. Elle
font le devoir. Feu chitu tema. Nu face chitu tema. Fais-toi aussi le devoir, ne fais pas toi aussi le devoir. Yé dans une interview, il donne un entretien, bon, ils utilisent plutôt anglo-saxon, un interview. De chitu une interview. Donne-toi aussi un interview. Nous da chitu une interview. C'est un parc. Elle sort au parc. Nous, qui tout un parc. Donc, sors-toi aussi au parc. Nous, qui tout un parc. Ne sors pas toi non plus aussi au parc. Modèle opt. Victor citește revista. Citiți și voi revista. Nu citiți și voi revista. Victor lit la revue. Lisez-vous aussi la revue. Ne lisez pas vous aussi la revue. Ele merg la munte un week-end. Elles vont en montagne pendant le week-end ou dans le week-end. Mergeți și voi la munte un weekend. Nu mergeți și voi la munte un weekend. Donc, allez vous aussi en montagne pendant le week-end. N'allez pas vous aussi en montagne pendant le week-end. Profesoarele pregătesc lecția nouă. Les professeurs, s'agissant des femmes, des dames, préparent la nouvelle leçon. Pregătiți și voi lecția nouă. Donc, préparez-vous aussi la nouvelle leçon. Nu pregătiți și voi lecția nouă. Ne préparez pas vous aussi la nouvelle leçon. 3. Noi suntem atenți la cursuri.
nous sommes attentifs au cours. Fit Chivoi atteint la course. Nous fit Chivoi atteint la course. Alexia vine la Pitești. Alexia vient à Pitești. Veniți și voi la Pitești. Nu veniți și voi la Pitești. Venez vous aussi à Pitești. Ne venez pas vous aussi à Pitești. Ei caută cartea. Ils cherchent le livre. Căutați și voi cartea. Nu căutați și voi cartea. Cherchez vous aussi le livre. Ne cherchez pas vous aussi le livre. Eu fac tema. Je fais le devoir. Faceți și voi tema. Nu faceți și voi tema. Je fais le devoir. Faites-vous aussi le devoir. Ne faites pas vous aussi le devoir. Ea aleargă pe stadion. Elle court sur... Bon, en français, on dit dans le stade. Les Romains disent sur le stade. Stadion, c'est le stade. Et ils disent pe stadion au lieu de dire sur le stade. Donc, ea aleargă pe stadion. Alergați și voi pe stadion. Nu alergați și voi pe stadion. Maria și Victor vizitează un museu. Maria et Victor visitent un musée. Vizitați și voi un museu. Visitez-vous aussi un musée. Nu vizitați și voi un museu. Ne visitez pas vous aussi un musée. Voilà. No. Model 9. De ce nu dormi după masă? Dormi după masă. Nu dormi după masă. Pourquoi ne dors-tu pas après-midi? Dors l'après-midi. Ne dors pas l'après-midi. De ce nu mergi cu el la doctor? Pourquoi tu ne vas pas avec lui chez le docteur? Mergi cu el la doctor. Non, c'est merge. Merge cu el la doctor. Parce que c'est l'impératif. D'accord? Nu
numédier courriel à docteur. Ici, comme c'est un verbe en ne, ça se confond la troisième personne avec l'infinitif. Docteur. Détier, nous remouille, counoï la masse. Pourquoi ne restes-tu pas avec nous à table? Remune, counoï la masse. Nous ici pareil, mener, on dirait que c'est l'exercice, c'est avec le verbe. Nous remuner ou noi la masse. Donc, reste avec nous à table. Ne reste pas avec nous à table. Détiens-nous béap. Pourquoi ne bois-tu pas de l'eau? Béap. Nous béap. Bois de l'eau. Ne bois pas de l'eau. Détiens-nous urch la étage au trait. Pourquoi tu ne montes pas au troisième étage? Urk la étage au trait. Monte à l'étage, au troisième étage. Nous urka la étage au trait. Ne monte pas au troisième étage. Et tu nous stai un pichoire. Pourquoi tu ne restes pas debout? C'est stai un pichoire. Et nous, maintenant, c'est ça, nous sta un pichoare. De ce nous vorbești tare? Pourquoi tu ne parles pas fort ou à haute voix? Vorbește tare. Nu vorbi tare. Parle fort, ne parle pas fort. De ce nu ai grijă de copil? Pourquoi tu n'as pas soin de l'enfant? Ai grijă de copil. Ici, le avoir aussi est irrégulier. Nous avea grijă de copil. Ouais. De ce nu cauți adevărul? Pourquoi ne cherches-tu pas la vérité? Caută adevărul. Nu căuta adevărul. Cherche la vérité, ne cherche pas la vérité. Modelul 10. Ai băut
aux limonades. Bia aux limonades. Nous bia aux limonades. As-tu bu une limonade? Bois une limonade. Ne bois pas une limonade. Unu. Ai curățat frunzele uscate? As-tu nettoyé? A curăța, c'est nettoyer. Les feuilles des arbres, là. Les feuilles sèches. Curăță. Curăță. Frunzele uscate. Nu curăța frunzele uscate. Donc, nettoie les feuilles sèches, ne nettoie pas les feuilles sèches. Ai adus prăjiturile? As-tu apporté les gâteaux? Adu prăjiturile. Nu aduce prăjiturile. Apporte les gâteaux, n'apporte pas les gâteaux. Ai tăiat pâinea? As-tu coupé le pain? Je crois que ça c'est comme asta. C'est taille. Voilà. Je vais vérifier pour être sûr. Ateia. Ateia. Ça n'est pas. Donc, c'est normal. C'est tailler. Tailler pâinea. Nu tăia pâinea. Coupe le pain, ne coupe pas le pain. Ai servit aperitivele? As-tu servi les apéritifs? Servește aperitivele. Nu servi aperitivele. Sert les apéritifs, ne sert pas les apéritifs. Ai văzut filmul? As-tu vu le film? A vedea. A vedea. Je crois qu'à vedea est normal. C'est pas irrégulier. Ouais, c'est pas irrégulier. Ça allait apparaître ici, là. Comme c'est régulier, donc nous allons dire vede filmul. Nu vedea filmul. Ai șters praful. Praf, c'est la poussière. A șterge, c'est essuyer. As-tu essuyé la poussière? C'est régulier. Donc, șterge praful. Nu șterge praful. Essuie la poussière, n'essuie pas la poussière. Ai tradus cuvintele? As-tu traduit les mots?
Bon, ça, c'est la même famille que les duce et tout ça là. Donc, nous avons tradu cuvintele. Nu traduce cuvintele. Traduit les mots, ne traduit pas les mots. Ai petite, non, ai petite taxa. Je crois que j'ai... Ouais, c'est bon. As-tu payé la taxe? C'est régulier. Plătește taxa. Nu plăti taxa. Donc, paye la taxe, ne paye pas la taxe. Alors, modelul 11. Lucrează cu Maria. Nu lucra cu Maria. Travaille avec Marie. Maria ne travaille pas avec Maria. 1. Ia un ceai. Nu lua un ceai. Vino, donc prends un thé, ne prends pas un thé. Vino a casa, viens à la maison. Nu veni a casa. Ne viens pas à la maison. Coboire din pat, descend du lit. Nu coboru din pat. Ne descend pas du lit. Fă traducerea. Fais la traduction. Nu face traducerea. Ne fais pas la traduction. Ieși din cameră. Sors de la chambre. Nu ieși din cameră. Ne sors pas de la chambre. Fii atent. Sois attentif. Nu fii atent. Ici aussi, il y a confusion. Vous voyez, ici, c'est un fi avec 2 i, alors qu'ici, c'est un fi avec un seul i. Ouais. Parce que celui-ci est conjugué, alors que là, c'est l'infinitif. Șapte. Scrie traducerea. Écris la traduction. Nu scrie traducerea. Fugi de acolo. Fuis de là-bas. Nu fugi de acolo. Ne fuis pas de là-bas. 9. Adu mâncarea. Apporte la nourriture. Nu aduce mâncarea. N'apporte pas la nourriture. 10. Rămâi pe loc. Reste sur place. Pe loc, ça veut dire sur place. Nu rămâne pe loc. Ne reste pas sur place. 11. Dă testarea. Donne le test. Donc, ici, c'est aussi un nom, un test. Il y a le verbe, il y a aussi un nom.
Testare. Nu da. Testare. Deux expressions. Zitie vrai. Dis ce que tu veux. Nous zitie vrai. Ne dis pas ce que tu veux. Voilà. Et enfin, realizzati o compositi cu tema o vacanze la munte 60 de cuvinte. Ça, on va laisser. Ouais. Pardon, l'exercice juste avant. Si vous voulez noter, il y a zitie vrai. Ce qu'on a donné, nous étions. Nous étions vrai. Nous étions vrai. Ouais. Zi, c'est vrai. C'est un verbe irrégulier aussi à zitier qui, à l'impératif, la deuxième personne ne se transforme pas en troisième personne parce que c'est irrégulier. Et donc ici, c'est l'impératif. Dis ce que tu veux. Ouais. Ça devait dire zitier vrai. Si c'était pas irrégulier, on allait dire zitier vrai. C'est-à-dire on allait prendre la troisième personne de l'indicatif pour la deuxième personne du singulier. Mais là, comme c'est un verbe irrégulier, vous voyez ici, ça c'est régulier. Et donc, on a pris la troisième personne. Mais là, c'est irrégulier, donc on a gardé la même personne comme c'était pour style quelque part. Il y avait style quelque part où on avait gardé là, non. Fuji, ouais. Même Fuji, ça aussi, c'est irrégulier aussi. Sinon, ça allait dire Fuji. Fuji de alcool. Mais c'est Fuji d'alcool. Ok. C'est bon.